Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un episod pe acest canal. Astăzi vreau să vă arăt cum să faceți să schimbați cromul pe o mașină, dar, de exemplu, uitați, eu am cromul ăsta, mie nu îmi place și vreau să-l schimb. Cum fac? Foarte simplu. Nu uitați, dacă vă place, să apăsați butonul de like, să vă abonați și hai să începem. Vă duceți la garaj, trebuie neapărat să fie crom mașina, de să știți. Car upgrade și exterior. O să pierdeți cromul, doar că trebuie să dați aici să vă apară chestia aceasta. Trebuie să vă umpleți capota așa. Stați un pic. Gata. Și să vă puneți ce culoare vreți voi. Uite, îmi pun verdele ăsta mai închis așa. Ce lagă merge. Stai mă, nu e. Uitați, am făcut așa. Verdele asta mai... Stați așa. Așa îl pun. Și aici așa. Gata. Și acum ieșiți din joc. Da. Să fie așa. Ieșiți. Și intrați în... Nu. Și intrați înapoi. Haide mă. Asta e scris un bug să ne-l dea așa la început. Dar uitați. Deci am pus verde. Intrăm pe single player. Mergeți pe multiplayer, mergeți pe tot. Ia să vedeți. Uitați. Vedeți? Și puteți să faceți de câte ori vreți voi. Vedeți? E foarte ușor. Și zicem că a stat cu cromul ăsta timp de 1 an. Și ziceți, bă, frate, hai că m-am plictisit de cromul ăsta. Hai să nu-ți schimb, dar nu pot. Pe vă duceți imediat la să schimbați culoarea. Uite, pam, pam. Nu vă trebuie bani mulți. Uitați, am 40.000 și 46.000. Și uitați, vreau să fac mașina. Ce culoare? Hai să mi-o fac roșie. Uite, roșu ăsta mai așa. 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 Ieșim și intrăm înapoi. Uitați. Am zis că este un bug. Ia fiți atenți. Ok, intrăm.
Ia uitați. Cromul roșu. Uitați. Oh. Da. Cam asta a fost videoclipul de astăzi. Scrieți în comentarii dacă vreți să-l vând și pe cât să-l vând. Despre peste 1.000.000. Nu uitați să dați un like, să vă abonați și eu am fost Nicolae. Să ne auzim data viitoare. Pa, pa!